Salutare tuturor! Un întreg sistem antiaerian rusesc S-300 nici nu știe ce l-a lovit. HIMARS, Storm Shadow sau Neptun. Arde în regiunea Rostov. Astăzi discutăm despre noile progrese ale armatei ucrainene din regiunea Kursk, dar și despre avansul rusesc în regiunea Donetsk și despre loviturile cu rachete care au distrus un întreg sistem antiaerian rusesc S-300 la Rostov. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului au analizat succesele suplimentare ale forțelor de apărare ucrainene în avansarea în regiunea Kursk a Federației Ruse. Trupele ucrainene au continuat să avanseze de-a lungul întregii secțiuni ucrainene a frontului în regiunea Kursk pe 20 august și au obținut recent succese suplimentare. Raportul indică faptul că, așa zis și bloggeri militari ruși, au susținut pe 20 august că forțele ucrainene continuă atacurile mecanizate la periferia Korenevo și că forțele ruse lansau artilerie și lovituri antiaeriene pentru a limita avansul ucrainean. Imaginile geolocalizate publicate pe 20 august arată că forțele ucrainene au avansat și în zona împădurită la nord de Ruski Poricni, la nord-est de Sugia și la 20 de kilometri de graniță, ceea ce este în concordanță cu hărțile publicate de către bloggerii militari ruși, care arată înaintarea trupelor ucrainene de-a lungul întregului teritoriu adiacent așezărilor care fac parte din districtul Ruski Poricni. Pe data de 20 august, comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, generalul colonel Oleksandr Syrskyi, a arătat o hartă care arată situația din regiunea Kursk, iar Institutul pentru Studiul Războiului a folosit limitele acestei hărți pentru a-și actualiza evaluarea limitelor declarate a avansului ucrainean în regiunea Kursk. În timpul discursului său la Congresul Autorităților Locale și Regionale, Syrskyi a arătat o hartă care arată presupusa linie de front actuală a trupelor ucrainene în regiunea Kursk. Acesta a declarat că înaintarea trupelor ucrainene în regiunea Kursk obligă trupele ruse să redistribuie elemente ale unor unități de pe linia frontului din Ucraina în regiunea Kursk, ceea ce poate afecta ritmul și perspectivele acțiunilor ofensive rusești în Ucraina. Syrskyi a mai adăugat că trupele ucrainene urmăresc să creeze o zonă tampon pe teritoriul Rusiei pentru a preveni bombardarea regiunii Sumi de către trupele rusești. Ziua 910 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 21 august 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 603.010 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1210 militari, 4 tancuri, 21 de vehicule blindate de luptă, 2 sisteme antiaeriene și încă 60 de sisteme de artilerie. Datorită loviturilor cu drone și rachete ucrainene, complexul de rachete antiaeriene S-300 arde lângă Rostov. Despre acest lucru informează statul major al forțelor armate ale Ucrainei. În noaptea de 21 august, unitățile forțelor navale ale forțelor armate ale Ucrainei, în cooperare cu alte componente ale forțelor de apărare, au lovit poziția sistemului de rachete antiaeriene S-300 al inamicului în apropierea localității Novoshachtinski, lângă Rostov. Conform rezultatelor controlului obiectiv, exploziile au fost observate în anumite puncte de vizare. Departamentul a menționat că invadatorii ruși folosesc complexele S-300 pentru a ataca orașele pașnice ale Ucrainei, distrugând clădiri rezidențiale și terorizând populația civilă. Misiunea comună de luptă a tuturor componentelor forțelor de apărare ale Ucrainei asupra țintelor importante ale forțelor armate ruse continuă. După cum a raportat Army Inform, în ultima zi au avut loc 166 de lupte, mai mult de o treime dintre acestea sunt în direcția Pokrovsk. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Analiștii proiectului Deep State
au actualizat harta în noaptea de 21 august și au raportat că rușii au avansat în 3 așezări din regiunea Donetsk. Rușii au avansat în Severnoye, Drujba, Zavitny, lângă Novogradivka și Grigorivka, iar luptele continuă la New York. Deep State a adăugat că harta operațiunii trupelor ucrainene în regiunea Kursk a Federației Ruse va fi actualizată mâine. Așteptăm să o vedem. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.